Vor să aducă lumină și împăcarea pe chipurile oamenilor înietate pe care destinul i-a adus în azil. În ajunul sărbătorilor pascale, voluntari și studenți de la Academia de Teologie au amenajat în magazine din capitală boxe speciale pentru donații, produse alimentare, haine sau bani. Toate bunurile vor fi împărțite bătrânilor de sărbători. Studenții teologi însoțiți de dascălilor i-au îndemnat pe oamenii veniți la magazin să doneze ce îi lasă inima pentru ajutorarea bătrânilor singuratici din aziluri. Colectăm diferite daruri pe care oamenii pot să ne le dea. Fie că sunt produse alimentare nealterabile sau resurse financiare. Am amplasat câteva boxe și pe parcursul a 15 zile, din data de azi până în data de 16 mai, ele vor fi aici în aceste magazine și oamenii de bună credință pot să-și manifeste dragostea. Tinerii au împărțit oamenilor și pleante informative despre scopul lansării campaniei Bătrâneți mai fericite și modalitatea de ajutorare a locuitorilor din aziluri. Suntem în ajunul sărbătorilor de Paști și este nevoie ca toți să fim mai buni, indiferent, nu ci și ca creștini, ci și ca om în parte. Fiecare om trebuie să ajute cu ceva la oricare misie care n-ar fi. Trebuie să ajutăm noi aici care putem acum la ziua de astăzi. Acțiunea Bătrâneți mai fericite a fost binecuvântată de înalt preasfințitul Vladimir, mitropolitul Moldovei.